și bine v-am regăsit la un nou joculeț. Asta se numește Stand Up of 2 și s-a făcut un update și avem arme noi. Sănătate. Hei. Bă, care e român? Stai să zic. Precum vedeți, asta nu era băgat în joc. Asta nu o să vă arăt hărșile. Asta nu și nici asta. Așa. O să revenim la hărșile noi. Spun încuiat. Harta asta. Revenim. Așa, am revenit. Nu știu de ce nu mai au arme, dar bine. Flash-ul! Arunc armele. Grenadă. Mai sinucid? Nu. Peste aia unde stai? Direct aici. Nu știu dacă pot să fac schema aia. Nu! Of. Oi. Nu mai contează. Așa. Acesta este aul. Aul e lângă setei. Da, e foarte fain update-ul ăsta. Aici e baza seteului. Dacă știi aici nu merge. Așa, hai să mergem în B. În B, cred că n-ați văzut. După aceea să vă arăt acolo. Asta este B-ul. B-ul, B-ul, cum vreți să zici voi. Să vă priveți și cealaltă hartă. Și aici, că n-am fost. Intri în B. Știu de sare acolo. Da, nu. Aici. Stai ce scrie acolo? Puneți pauză și citiți. Ok. Dar unde duce ușa asta? Că uite. E o ușă falsă. Duce aici. Și puneți pauză să citiți. Și acolo știu. Complicată harta asta. Acolo veneau șetii și omorau. Fiecare dată. De aici vine Tero. Poți să blochezi. Semnul. Eu pot să mă urc pe semnul ăla, dacă sunt curioși. Dar nu mai să încerc. Haide bă, urcă-te pe cunoiul ăla. Nu pe ăla.
Noi... Stai să văd dacă pot să mă urc pe ăla, să mă urc pe... Prima dată pe stâlp. Și n-ajung, dar puteam. Vreau să vă arăt o poză, dacă s-a reușit. Nu! Da, știți voi cum e. Dacă aveți stand-up of voi, puteți voi. Pe asta pot, pe ăla. Hai că am putut și pe șef. Asta, să revenim la a doua hartă. Cealaltă harta să vă arăt în episodul al doilea, dacă... Ok, vă arăt acum. Vă arăt acum. Aceasta. Bun. Ce chestie să vă zic? Să mă adăugăm noi cusite. Noi cusite, yay! Așa, de data asta m-am pus la sete. Să arată baza. Am și o schiză pe arme. Nu știu dacă știți secretul ăsta. Dacă faci așa... Of, nu iese secretul. Trebuie să faci așa de multe ori până să rup degetele. Ați văzut? Secretul. Uite, acolo e partea aia. Aici este au. Plimbăm. Mă plimb și eu pe casă, dacă pe casă, Doamne. Mă plimb și eu prin înăuntru casei. Am dat cu piciorul în sticla de suc. Urcă-te pe asta dacă poți. Asta e beu. Cred că aici m-am dus în baza mea, că acolo am fost. Aici dacă veniți. Să revenim. Dacă aveam un AVP, astea sunt niște struguri. Ok, trebuie să mă apuc la teros să ne iau AVP-ul ăla. Ne-am luat AVP-ul, acum trebuie să ne ducem în zonă. Asta este baza terorului, că nu v-am arătat. Rămâneam fără aer. Pisa. Care poftă de pisa, să zic în comentarii. Axtaxele. Aici așa, ne plimbă pe aici, că joda asta nu v-am arătat-o. Așa. Acum sunt niște... gata, știu unde e. Căpățel la baza steului și am ajuns, hop, de strugurii. Astea sunt niște struguri. Struguri! Ia chiar impuși sau trec prin ei. Lor se vede așa. Așa, struguri și... Wow. Și o casă îndepărtată și caută casa acolo. Așa, urcăm azi caracterule.
Așa, ghiciți și aici, că nu știu, scrieți în comentarii. Stai, aici e sub de... E gubutoi cu struguri. Cum făcea tatăl meu la vară. Așa este beu și cam atât. Eu am fost... Așa. Eu am fost Ionis și ne vedem data viitoare. Pa, pa!